fata strâmbă. Vreți soții pe ei? Da, Bă, Ema, ce-am uitat ce. Vreți soții pe lui? De ce, bă? să nu plece. Nu contează berichetele. Unde-s berichetele? Le-am vândut. Pe cât? Le-au bucat. Merge și așa. Mulțumesc. Bă, sticla de pălică ce mi s-a, da? Vă declar prost și prostie. Prost și prostie. Bravo, doamne, poți și poți. Poți să fiți beșinile astea.